Ucraina creează prima flotă de drone navale din lume. Acestea vor proteja apele, vor preveni orașele să fie lovite de rachete și vor ajuta de asemenea la deblocarea coridoarelor pentru navele civile care transportă cereale. Pentru a face acest lucru posibil, Ucraina lansează și cea mai mare campanie de strângere de fonduri de până acum. Primele două drone maritime de suprafață fără echipaj vor fi botezate Herson și Sevastopol. Până acum s-au strâns destui bani pentru achiziționarea unei drone. Este vorba despre Herson. Fondurile au fost strânse în mai puțin de o oră de la lansarea apelului.